Bună ziua tuturor! Aici este francezul un în seria asta de Island. Ok, în asta avem ceva mai special. Cred că am același lucru. Dar cu ceva mai anticipat. Mergem la, așa, minat. Că asta, da, iarăși a murit. Am stat închis în casă, o spart ușa și am intrat. Aiurea. O să mergem la minat, dar până de toate. Nu poți să mergi niciodată cu la minat fără cărbuni. Ok. E bună treaba. Poc. Să punem la locul lor. Nu pot să enchantez nimic. Le las aici. Am avut o problemă, dacă vă dați seama, dacă am murit, am pierdut și viața normal. Pierdut nivele. Ce mă asta? Nu e ex. Oh! Ce noroc am avut. Bă, nu avem mâncare. Ok, nu știu de ce cred că nu o să merg la minat. Nu, la minat aici vreau să spun. Cum facem noi ceva frumos? Dacă vreau măcar să spawneze cum se cheamă, un creeper. Un creeper. Nu creeper, nu. Zombie. Dar o să fac eu. Asta vreau să fac în episodul ăsta. De la de zombie. Că de la de zombie. Am uitat cum se spune. Trebuie să-mi fac lopățica. De încolo de lopățică mă descurc. Vreau să fac Doamne, nu vine cuvântul mă în gură. Un generator de zone este foarte ușor, adică generatorul trebuie să fie loc cât de cât închis. Ok, acum să facem noi. Să fim pregătiți. Iron. Mi-am făcut și armură tot asta. Mi-am făcut armură. Punem aici. Nu vreau să spawneze aici niciun creeper. Noi o să punem nu prea am filmat azi. Acum este 21. Da. Este pentru că mâine încep școala. Este luni. Lunea de
Polonia nu-mi place nimic niciodată. Dar în fine, asta este viața, nu prea contează. Sper să mai am timp de filmat măcar. Adică nu o să-mi pierd eu anii pentru școală. Chiar școala este foarte importantă, dar vreau să zic că o să am și timp de filmat. Fac temele, vin chiar de vreme, nu vin așa de târziu. Nu. Sunt curios de o chestie, dacă pot zombie se pot nu, ce mă fac eu aici? Dacă zombie pot sări. Știu că nu pot. Deci am intrat aici. Unde să fac? Să fac aici. Cred că da, aici. Uite, am făcut deja un stack de cardone. Adică eu nu trebuie să fac doar un loc destul de întunecos unde să spawneze zombie, creeper și așa mai departe. Adică tot arsenatul de ciudățenii. Practic noi să facem o ușă aici. Dar vă dați seama că nu facem o ușă, ci da, facem o ușă, dar normal, nu din blem, ci din iron. Toată lumea știe cum se face ușa din iron. Că este același lucru, se face același lucru și pe calculator. Este cam același lucru ca la ușa normală, doar că este ușă de iron. Este un pic de diferență, doar diferența este că zombie nu pot să spargă ușa asta. Asta este diferența aia din lemn. La sună și bine, să moară destul de repede, cred. Zombie. Ok, eu intru. Fac frumos ușa asta. Să ne ducem să facem ușa. Să ne ducem și noi. Lăsăm sănatul ăsta de cobblestone, apps, gravel. Bine, hai să mergem repede. Dar o să-mi fac o... Da. Trebuie să-mi fac eu o ieșire mai secretă, pentru că pot să intru acolo, să fie toți creeperii. Și în momentul ăsta să se spargă ușa, toți, să-mi distrugă toată mapa. Dar eu, când trebuie să fiu isteț, trebuie să-mi fac o ușă secretă. Acolo este ușa aia unde să știu eu să intru, ca să mă uit. Ca aici. Fac o ușă aici, nu? Fac o ușă aici. Păi, plin de creeper, mă, ce fac, mă? Explodează ăștia mă mare cu flyer. Să mă strecor eu frumos pe un loc acolo. Da, vedeți?
singura speranța mea să vină vreun... De asta mi-am făcut eu patrul ascuns, pentru că dacă facem aici în față, putea să vină creeper și să explodezi chiar în fața mea. Și mi-am pus aici, cine mă vede. Bine, dacă ar fi online, mi s-ar vedea numele sus. Funește. Să facem și noi ouă. Era. Din 6, 1. 8. Niciunul. Facem ușa și o să pun eu. Deci 2 uși. De fapt, îmi trebuia doar... Da, pune la perdea de duș. Nu știu că... Nu